Imediat după încheierea celui de-al doilea război mondial și după ce soldații s-au întors acasă, America a intrat într-o nouă eră de dezvoltare economică fără precedent de puternică. Astfel, afacerile de tot felul au explodat și la fel și nevoia de transport a crescut. Înțelegând nevoia tot mai mare de camioane ușoare și medii, Chevrolet avea să propună seria Advanced Design, serie ce venea să înlocuiască mai vechiul pick-up din seria AK, ce se producea din anii de război, fiind lansat în 1941. Astfel, aceștia au propus mașina din imagini. Au numit-o 3100, 3600, 3800 și numerotarea a tot crescut, aceasta desemnând capacitatea de transport a vehiculului. Astfel, seria 3100 este cea mai mică dintre ele, ce avea o capacitate de transport de o jumătate de tonă. Mașina era destinată afacerilor mici și cât de cât am putea spune că era similar papucilor ce circulau la noi și făceau diferite transporturi ușoare. Mașina a fost în fabricație o perioadă extinsă de timp, fiind asamblată între 1947 și 1955, când camioneta Task Force avea să o înlocuiască. Despre această mașină însă am vorbit într-un episod anterior și dacă sunteți interesați îl puteți găsi pe canal sub denumirea Chevrolet Stepside. Având o fabricație atât de longevivă, camioneta a ajuns să fie vândută în aproximativ 2 milioane de bucăți, ceea ce spune multe. Modelul a fost asamblat atât ca cel din imagine, cu benă deschisă, cât și în format tip van, închis și chiar station wagon, având suprafețe vitrate pentru partea de transport. Superba camionetă era construită așa cum sunt toate, cu motorul montat în față, longitudinal și tracțiunea era asigurată de puntea posterioară. La începutul fabricației, mașina a avut un motor de 3,5 litri cu 6 cilindri în linie, însă la finalul producției a primit și motoare mai mari de 3,9 și respectiv 4,3 litri, însă păstrând același format 6 în linie. Motorul avea alezaj de 88,9 mm, iar cursa măsura 92,25 de mm. Așadar, era un motor subpătrat ce se baza pe un cuplu ridicat la turații scăzute, așa cum îi stă bine un astfel de vehicul. Raportul de compresie era unul foarte mic în comparație cu anii pe care noi îi traversăm, motorul având doar 6,5 pe 1. Acest lucru se datora în mare parte benzinelor de slabă calitate din acei ani. Astfel, motorul genera 85 de cai putere. Odată cu trecerea anilor, motorul a primit o nouă chiulasă și un raport de compresie mai ridicat și puterea a urcat și ea până la 92 de cai putere. La început, aceste motoare nici măcar nu erau unse complet cu ulei sub presiune. Uleiul era pulverizat către biele, iar acestea aveau un fel de zonă de captare, care mai apoi îl dirijau către lagăre. Motorul producea cuplul său maxim la turații foarte reduse, 1000-2000 de rotații pe minut, astfel că la aceste valori de turație avea la dispoziție 239 de Nm. Motorul avea arborele cu came plasat în blocul motor, iar acesta acționa cele două supape aflate în chiulasă prin intermediul unor tije împingătoare. Alimentarea se realiza specific acelei perioade, utilizând carburatorul, un element de care lumea modernă a cam uitat. Mașina a avut atât cutii de viteze mecanice, cu 3 sau 4 viteze, dar a fost asamblată și având cutii hidramatice automate cu 4 rapoarte. Poziția levierului de schimbare a vitezelor a fost variată, având atât poziționarea pe coloana de direcție cât și la podea. Camioneta avea o lungime de aproape 5 metri, așadar după standardul european putea fi considerată o mașină măricică. Ce o scodea în evidență era totuși frumusețea ei deosebită, cu aripile evazate și rotunjite, capota înaltă și parbrizul în două ape. La contactul cu ea te uimea tabla solidă și toate elementele metalice, lipsind cu desăvârșire senzația pe care o ai în mașinile de astăzi, de mult plastic în jur. Totul era metalic, simplu și robust. Aceste motive sunt însă mai mult decât suficiente pentru ca oamenii să le adore și astfel multe reușesc să trăiască și astăzi datorită pasionaților ce le îngrijesc și folosesc în continuare.